Anual, în luna decembrie, copiii creștinilor îl așteaptă pe Moș Crăciun, care, conform poveștilor comerciale, vine cu o sanie trasă de reni tocmai din Laponia, ținut aflat la Polul Nord. Ei bine, ce ați spune dacă ați afla că, de fapt, adevăratul moș se află pe malul Mării Adriatice, într-un oraș călduros din sudul Italiei? De fapt, trebuie să știm că Moș Crăciun, pe care copiii îl așteaptă în ajurul zilei de 25 decembrie, când creștinii sărbătoresc nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, își are originea în legenda Sfântului Nicolae. Până și termenul de Santa Claus provine de la Santa Nicolaus sau San Nicola, care în limba italiană înseamnă Sfântul Nicolae. Sfântul Nicolae a trăit în secolul al IV-lea după Hristos și a fost un episcop creștin al cetății Mira a provinciei Lichia din Anatolia bizantină, fiind renumit pentru faptul că împărțea daruri oamenilor săraci sub protecția anonimatului. Legenda spune că unui preot care locuia în cetatea Bari din Italia, un om drept, cinstit și cucernic, i s-a arătat Sfântul Nicolae și l-a îndemnat să spună tuturor din cetate că trebuie să meargă la Mira și să ia de acolo moaștele sale și să le aducă la Bari, ferindu-le astfel de necredința celor care au cucerit teritoriul unde se afla cetatea Mira, astfel că, în prezent, mare parte din moaștele Sfântului Nicolae se află în orașul italian Bari. Sfântul Nicolae este sărbătorit de creștinii ortodoxi și de cei catolici anual pe data de 6 decembrie, motiv pentru care exact în această zi ne-am deplasat cu echipa de filmare la Bari, în sudul Italiei, unde se află moaștele Sfântului Nicolae, în catedrala catolică ce-i poartă numele. La numai câțiva pași de Basilica San Nicola, unde se află moaștele Sfântului Nicolae, se află un lăcaș unde au loc slujbele creștinilor ortodoxi. Parohia ortodoxă română Sfânta Treime și Sfântul Nicolae din Bari a luat ființă în anul 1983, fiind a patra parohie din istoria ortodoxiei românești pe teritoriul Italiei după Milano, Torino și Firenze, la inițiativa unui grup de credincioși care, departe de țară, au găsit în jurul altarului singurul loc unde să-și mărturisească credința strămoșească și unde, îndrumați de părintele Mihai Driga, au păstrat vie flacăra ortodoxiei românești în orașul unde se află moaștele Sfântului Nicolae. După o perioadă de timp în care comunitatea ortodoxă română a primit o locație în care să funcționeze la Bari, conducerea Bazilicii San Nicola și-a dat acordul ca slujbele ortodoxe să fie săvârșite în Capela Orientale, acolo unde preotul ortodox Mihai Driga ne-a primit cu multă căldură și ne-a făcut să înțelegem cât de importantă este pentru românii din Italia păstrarea tradiției. Cuvântul ăsta, poveste adevărată, pentru că de obicei noi când vorbim la copii despre povești, vorbim despre lucruri care nu sunt reale. Pe câte vreme Sfântul Ioan Nicolae a existat ca persoană istorică și ca să-i cunoaștem viața, ca să putem să ne rugăm la Sfântul Nicolae, trebuie să-i cunoaștem viața. Ca să-i cunoaștem viața, trebuie să ne ocupăm de copiii noștri și să îi catehizăm, să le explicăm cine a fost Sfântul Ioan Nicolae,
De ce a rămas după atâta timp, din secolul IV, a rămas în continuare în sufletele credincioșilor din toată lumea? De ce a marcat sufletele credincioșilor din toată lumea și la ora actuală este foarte cinstit, foarte venerat? Pentru că a fost un model de viață pentru creștini. Vedeți, astăzi nouă ne lipsesc modelele de viață, nu prea avem puncte de referință. Modelele care ni se arată că ar fi modele de viață, de multe ori sunt false. Și sfinții sunt într-adevăr modele reale pe care trebuie să le urmăm ca să putem să avem o viață creștinească. Iar Sfântul Nicolae este o persoană, o personalitate creștină, un model care este urmat de foarte mulți creștini prin modul său de a face, prin modul său de a se apropia de persoană, prin modul său de a primi persoane, de a asculta persoanele. Acestea au făcut și fac în continuare ca oamenii să fie foarte aproape de Sfântul Nicolae. Este de remarcat faptul că și ortodoxii și catolicii venerează moaștele Sfântului Nicolae la aceeași dată, într-o armonie și toleranță deplină. Sutelor de credincioși români, veniți atât din România cât și din toate colțurile Italiei, Părintele Mihai le predică și le aduce la cunoștință în fiecare an de ziua Sfântului Mare Ierarh Nicolae istoria acestuia. Niște marinari din Bari, care au fost mai șmecheri decât dumneavoastră de la Veneția. Pentru că venețianii se pregăteau să le ia ei. Că venețienii cunoșteau deja că Sfântul Nicolae era faimos în zona aceea, Patar, Asia Mică. Și barezii au auzit de la ei că ar fi un sfânt important și atunci barezii i-au așa, știți cum era, cum sunt camioniști acum la benzinării, se opresc toți și își povestesc de toate, ei, marinarii, făceau în porturi același lucruri. Se întâlneau în oraș, așa, Genova, Veneția, știu eu, Barezi, Lecce și ceilalți. Și barezii au cam mirosit ei unde se găsesc Sfintele Moaște. Dimineața au plecat, s-au dus acolo, au spart mormântul. Le-au luat, le-au pus în niște lăzi de lemn, înainte, când se termină mesa asta care, dacă mai sunteți facili, o să vă duc puțin în bazilică. Când intrați în bazilică în dreapta, să văd bucățile de lemn din lada aceea, cum era aia bunica, care se punea zestre. Le-au pus acolo și au plecat. Pe drum, pe mare, s-a generat o furtună puternică. Și atunci ei au spus, Sfinte Nicolae, dacă tu ne ajuți să ajungem acasă, liniștiți și perfect, deci la Bari o să-ți facem o biserică numai pentru tine.
Când au venit aici, episcopul din Bari voia ca moaștele să fie duse în catedrală. Catedrala este la 150 de metri. Dacă ieșiți în piața aceea, se vede Turla în partea aia. Și marinaiul a spus, nu, noi dacă am promis Sfântul Nicolae că face o biserică pentru el, facem o biserică pentru el. Și atunci a fost nevoie de un pic de timp ca să poată să prepare palatul ăsta în care zicem noi bazilic acum, să-l prepare și să-l transforme în biserică. Moaștele au fost duse într-o bisericuță mică aici, când au preparat biserica, apoi au fost luate și o sâncare la care văzură noi. Mormântul este monolit, deci făcut într-o singură piatră. Săpat în piatră și închis hermetic. Ei au vărsat moaștele acolo, așa cum le-au luat, au vărsat grămadă și le-au lăsat acolo. S-a închis mormântul. După aceea, a tot fost așa, timpul a trecut, ce s-a întâmplat? În timpurile noastre, 50 și ceva, au deschis mormântul și au pus oasele în formă anatomică, pentru ca să vadă dacă într-adevăr este corpul întreg. Este aproape mai mult de jumătate corpul aici. Celelalte părți au fost luate de venețieni, că venețienii s-au dus și ei, dar au găsit mormântul gol. Au luat ce au găsit și venețienii le-au împrăștiat în lume. La Veneția sunt dați puține. Cei din mare au fost mai vrednici, le-au păstrat, n-au dat la lume, le-au ținut, le-au păstrat acolo. Ce se întâmplă? Că se formează un lichid pe care noi zicem Sfântul Mir, ei îl numesc Sfânta Mană, catolici. Lichidul ăsta se extrage acolo unde sărutarea dumneavoastră, văzut că era o nișă rotundă, cam așa. Acolo se bagă o pompă, ca aia de presiune, și se extrage lichidul care se formează la Sfintele Moaște. Se face totdeauna în ziua de 9 mai, când este ziua în care au fost aduse moaștele de la Mira la Bari. Lichidul acela, Sfântul Mir, se pune într-o sticluță așa și se scoate apoi în biserică la venerat. Adică toată lumea care este prezentă în 9 mai vine și sărută sticluța aceasta. Avem și noi aici una, după aceea la sfârșit o dăm să sărutați. Deci asta în legătură cu mormântul. La mormânt văzurăți o icoană cu Sfântul Nicolae. Este singurul dar care se mai păstrează, lăsat de pelegrini. Este din secolul XIV, dăruit de un țar în Serbia. De fapt, jos la icoană, dacă văzură, se vede țarul și țarina. Iar deasupra se vede Maica Domnului și Hristos. Fac aluzie la ce s-a întâmplat la Sinodul I Ecumenic, când el aia zice că învertător credinței și chip al blândețelui, el este blând dacă ești cu minte. Dacă nu ești cu minte, te face să devii cu minte. Pe Ariel l-a luat la palme. Și atunci cei de la Sinod, împăratul Sfântul Constantin, l-au aruncat în închisoare. I-au luat semnele arhieriei și l-au aruncat în închisoare. Și în timpul nopții, Maica Domnului și Hristos i-au redat ceea ce îi luase împăratul. Și așa a rămas în iconografia, o parte din iconografia noastră. Celelalte lucruri, odoare care s-au dus acolo, cădelnițe, camere, tot ce s-a adus în timpul, până în secolul XVII, în secolul XVII a fost topit totul, erau din argint. Acum stenichele chinezești. Pe timp erau, știți dumneavoastră, lucruri. Se duceau un dar la biserică, era dar la... Le-au topit și un grup de meșteri din Napoli. Napoli sunt foarte vrednici cu artizanatul, ei lucrează orice. La Napoli, orice ai dori, sunt capabili să-ți facă. La mână, este extraordinar de vrednici. De fapt, Napoli e un popor în sine. Așa. Și toate au fost transformate într-un altar mic de argint, care este în biserică, și cu o statuie a Sfântului Nicolae, în care o bucățică de moaște se găsește când intrați în bazilică, în dreapta, unde este o capelă micuță acolo. Deci, icoana aceea este singurul lucru original care se mai păstrează. După aceea, văzurăți candela aceea, care este în formă de navă, simbolul Bisericii Universale. Deasupra navei acesteia se vedea bustul Sfântului Nicolae
Și într-o parte și în alta două bărcuțe pe care se vede crucea ortodoxă, zicem noi, și crucea latină. Sunt două bărcuțe în care una pun ortodoxi ulei, cu cealaltă pun catolici. Uleiul se unește la o singură flacără, jos pe o singură feștilă care arde. Se numește candela unifiama, o singură flacără. Ce sensată! Cine a făcut-o așa? S-a gândit că Sfântul Nicolae este cel care se roagă ca cele două biserici surori, ortodoxă și catolică, să redevină cum erau la început până înainte de despărțire, în 1054. Această candelă, părinții dominicani, este o mănăstire dominicană, deși bazilica este bazilica pontificie, adică depinde de Roma. Episcopul din Bari este reprezentatul patii pentru bazilică. Și ei ce fac? În săptămâna de Unitate a Creștinilor, ianuarie, la sfârșitul ianuarie, 18-25, fac din argint bărcuța aceea și organizează la Bari un fel de conveniu ecumenic și invită o personalitate din lumea ortodoxă și una din lumea catolică. Și îi se dă premiul acesta, de fapt, la personalitățile ecumenice. După predică și după împărtășanie, Părintele Mihai conduce credincioșii la locul unde se află moaștele, având grijă ca fiecare credincios să ajungă să se închine și să-și lase acolo cerire de ajutor către Sfântul Nicolae. păstorul și învățătorul celor ce aleargă cu credință către a ta folosire și cu fierbinte rugăciune te cheamă pe tine, sârguiește-le graba de ajuta, izbăvește turma lui Hristos de rupii cei ce o să ia în toate părțile Bine ați venit sănătoși! Bine v-am găsit! Vedeți, Sfântul Nicolae vă iubește mult. Văzură-ți cum ploua pe la 7, așa. Și totuși să opri ca să puteți să veniți liniștiți, să vă rugați Lui. Să-i lăsați aici grijile, suferințele și bucuriile dumneavoastră. Și să-L rugați ca să vă stea cât mai aproape, în familia dumneavoastră, acolo unde munciți, acolo unde trăiți. Pentru că, fiind departe de casă, n-avem pe nimeni cu noi. Cei dragi sunt acasă. Cei care ne sunt și mai dragi decât cei de acasă sunt Sfinții și Dumnezeu. De aceea ei ne iubesc sincer dacă îi iubim sincer. Se roagă pentru noi dacă ne rugăm cu sinceritate la ei. Dacă noi îi cinstim, și ei ne cinstesc. Ne ascultă rugăciunea, ne întăresc în credință
Gândiți-vă că Sfântul Ioan Nicolae este cunoscut pentru 3 lucruri, pentru că este îndreptător al credinței. El a ținut și ține la credința dreaptă, așa cum trebuie să facem noi toți care suntem apostolii săi, acolo unde suntem, unde trăim. Să ne mărturisim fără rușine, să ne păzim și să împrăștiem sămânța credinței noastre strămoșești și la cei care stau departe de biserică, crezând că fac tot prin puterile lor. Dar puterile omenești știți cum sunt, cum e serbatoiul de benzină. Dacă ții mașina în garaj, îl ai plin. Dacă mergi pe stradă, se golește și trebuie să-l umpli din nou. Dacă stai departe de distributor de benzinai, n-ai cu ce pune. Benzinaiul nostru, pentru mașina noastră sufletească și trupească, este Dumnezeu și Sfinții Săi. Stăm departe de ei, nu putem să facem plin. Stăm aproape, cu cât stăm mai aproape, cu atât împing mai repede și mai ușor. De aceea, îndreptător al credinței, chip al blândeții, deși este blând pentru că El totdeauna sfătuiește, totdeauna te călăuzește. Devine aspru atunci când faci ureche del mercante, cum se spune aici pe ăștia. Deci, când faci finta că nu asculți, că nu auzi, atunci devine mai aspru. Gândiți-vă la exemplul lui bunica cu joarda aia pusă lângă icoană. Dacă nu ești cu minte, acolo e Sfântul Nicolae. Și învățător al înfrânării. Asta este important. Gândiți-vă că noi avem un primat în Italia cu numărul de avorturi. De aceea, gândiți-vă, rugați-vă la Sfântul Nicolae ca să ne ajute să rămânem ultimii. Pentru că copilașii ăștia mâine o să ne strige în cer, în fața lui Dumnezeu. De aceea, încercați și vă întoarceți acasă, lăsând tot ce aveți pe suflet la Sfântul Nicolae. Știe El cum să răspundă la rugăciunile și întrebările dumneavoastră. Și mergeți acasă și povestiți și celorlalți ce ați simțit când ați pus fruntea pe piatra asta sub care zac moaștele Sfântului Nicolae și promiteți-i ceva Sfântului Nicolae. Și să vedeți că vă împlinește. Spui, Sfinte Nicolae, eu vreau ca să fac treaba asta. Ajută-mă tu. Dar trebuie să lăsați ceva în schimb. Aici, nu dă, nu. Când cereți ceva și promiteți ceva la Sfinți, trebuie să dați ceva din suflet. Și atunci să vedeți că toate cele noastre se împlinesc. Să vă dea Dumnezeu sănătate, să vă întoarceți acasă, ușurați, sufletește, dar plin de credință. Și să nădăjduiți mereu că Dumnezeu și Sfinții Săi vă vor ajuta. Părăsim localitatea Bari cu promisiunea făcută părintelui Mihai că ne vom întoarce acasă la Sfântul Nicolae cât mai curând posibil.